Salutare, oameni buni! Bine ați revenit la un nou episod! Suntem aici împreună cu Denis. Salut! Și astăzi ne vom juca Among Us, așteptăm să mai intre lume. Și dacă nu intră, poate ieșim noi și ne băgăm pe un server mai cu lume. Când se dă start, o să revenim. Pregătiți-vă pentru că o să jucăm și cu abonații când facem live. Deci luați-vă de pe acum Among Us. Popcornul! Sau o să dăm link-ul pe YouTube. Cine o să intre cu noi în live o să fie norocos. Da, o să fie norocos, o să-i apară, o să-i pun și canalul în descriere, doar să-mi dea link-ul pe Discord. Ok. Parcă aveam Max Andrei YT 5900. Da. Hashtag-ul. Ok. Îmi pun eu... O să ne vedem la sta. Adevărat. Hai. Gata, fraților, am revenit și noi. Mi-a luat cineva culoare, dar nu e nimic. Să vedem, suntem crewmate. Denise, tu ce ești? Ok. Ok. Eu mă duc la Medbay să mă scanez. Da. E cu mine cum rămâne? Eu m-am scanat. Cu mine cum rămâne? Adică? Adică ce tu? Păi dă și tu. Onest? Ok, hai. Păi facem amândoi. Oh my gosh. Am revenit. Sper să nu mor fix aici. Nu știu, dar eu văd dacă e să mori. Mă duc aici sus ca un test. Ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici, ăsta aici. Am plecat. Aveam și eu una acolo. Am înțeles. Dar n-am încredere în... cât ce șiră de acolo. Deci Office Admin. Am înțeles unde trebuie să mă duc. Ok. Mam, luminile. Da. Care e, mă? Nu pot să zic, îmi pare rău, acum nu mai am voie să vorbesc pentru că am murit. Hai, dă-te pe mult. Gândurile bolnave. Bebeie, boceajă. Ok, hai să votez. Ce să zic? Mai repede, că se termină timpul. Aleg și-o pe cine prind. Mai ții minte pe cine a votat albastru ăsta? A zis? Ce? Deci culoarea începe cu R și e în engleză. Și în Dar română. deja o e red, roșu, Da. roșie. E roșie, bă, de-aia de mâncat, bă. Mamă, dar umblă ăștia cu mine la lumine aici și îmi sparg ăstea, că eu o făcui. Cum nu fă... Mamă, deci Dead murie fix body. aici. Ok, my friend. Acum Denis nu mă aude pe mine. Să vedem. Red. Oh. Gata, și dat pe red. A ieșit unul. Nu știu dacă... nu era mort. Nu era mort. Sus. Am înțeles. Ia să vedem ce-au mai dat băieții aici. Red, votați. Dacă nu-l votați. Nope. Stesca. Please, vot purple. Votați. Mai Nu! repede.
Bine, Yes, l-au scos. bine. L-au scos, da, acum să vedem dacă mai e vreun. Dacă pronunț... Bine! Eu mă dădusem pe mu și vorbeam pe video frumos. Vorbeam, le explicam oamenilor. Da, vorbeai. Ești vorbitor. Da. Acum eu aștept să mai intre lume. Ia scornițele înapoi. Ia zi, cornițele mele! Că nu ți le-ai pus. Bă, eu mi le pusei, bă. Eu nu le văd. Da, tu poți să faci chestia asta? Uite. Numai așa pe loc. Stai să văd. Da, uite. Am putut. Ia să vedem. GG. Era DDJJ. Și că zice acolo GG. Da, Unul era mort și doar unul mai rămăsese. Dar dă și ăsta start azi. Azi ăla. Uzi. Dar tu știi că eu am setarea dată pe touch, nu pe joystick cum ai tu, nu? Ce? Eu am setarea pe mers dată așa, pe touch, nu pe joystick cum ai tu. Cum adică n-am pe... Adică dai ca și cum ai da să ieși, dar nu ieși. Și scrie acolo controls, joystick sau touch. Dacă apeși pe touch e mai șmecher. Nu e mai șmecher, că nu prea știu să mă controlez. Eu știu. Da, e greu să te controlezi așa. Touch e mai șmecher. Music, joc, nu știu. Și gata. Stai că e în ultima secundă. 1. Parcă vezi că mai intră. N-a intrat. Ia să vedem. Păi, Și am aceleași task-uri. unde Halloween? Oh, pe aici, adică. Aici am un task. Ajutor? De ce? Galben, nu apăs butonul. Apasă-l că eu îmi fac task-uri. Pleacă, mă, de aici. Pleacă. Admin. Nu mai, eu plec pe ăsta. 8, 5, 5, 4. Da, mai vorbi în match. Ok. Ok, el încă nu mă aude. M-am dat iară pe mod. Deci trebuie să merg la laborator, reactor, balcony. Hai să mergem la balcony. Eu mă duc la balcony. Așa, așteptăm 5, 4, 3, 2, 1. Karen, aoleu. Vreau ăștia doi. Ce mi-a dat-o? Dar tu joci cu căștile sau fără căști? Fără ca să te auzi. Căștile nu mă auzi. Sunt vampiri. Brava! Brava! Ce brava, mă? Bravo! Doamne! Brava? Uite, zic eu. Uite. Uite, stilul meu. Uite așa. Bravo! Bravo! Hai că bă, uite-te în chat. Bravo! Bravo!
Dar cine e șeful? Șefule! De Juju e șeful. Da, de Juju. Bă, vreau și aia. Bagă acum banii în joc. Bagă. Încerc. Hai că bagi tu dacă e ceva. Mamă, dacă costă ăștia, bă, toate. Cât? De 4-5 roni, 5 euro, nu știu cum să mai zic. Păi știi că e bine față de la 50 de euro. Ce bă? Păi nebun? Păi eu vreau decât să-mi bag pentru un costum, nu pentru toate din joc. Ca tine. Ca tine. Pe mine m-a scos. Gata, am revenit. Mă scosese din joc și am revenit acum. Oh my god, dacă aș avea facecam-ul pus, ați vedea cât de rău îmi stă părul. Mi se închise video. Bravo. Abar m-am cum, dar mi se închis. Că nu ai spațiu, ți se închide de obicei. Cine e? Unde? Ok, nu mă mai aude. Denis nu mă mai aude, bă, dar mi-a dat-o direct microhave. Mi-a dat-o direct, bă, direct. Cred că e negru, că zise what happened. Where? Adică ce s-a întâmplat, a zis. Știu. Păi da. Dar nu cred că cred că el e. Că cine întreabă, el e. Nu știu ce să zic acum. Nu știu nici ce să zic. Dar ăștia cred că vor să mă voteze pe mine. Dar toți pe mine. Has not imposter. Și s-a terminat. Eram sigur că e unul dintre Pe mine m-a omorât microhave. Și... Da. M-a ciuruit direct. Fii atent că eu acum pot să dau start când vreau. Nu poți. Ba, pot să dau start când vreau, de la 4 în sus, de la 4 player în sus. 4, dar de acum nu. E. Start! Gata. Intră. Start! Start direct. Start, dă-i start. Start! Parcă vezi că acum se umple serverul dintr-o dată. Cum ar fi? Îți dai seama? Opa, la cum ai făcut deja știu cine ar putea să fie, dar nu știu de ce. Eu mă duc să mă scanez la Medbay. Nu mai vorbi. Care e aici? Nu-i niciunul. Oh my gosh. Easy, boy, easy. Pentru chestia asta o să fac o chestie care nu o să-ți placă. Bă, nu pune task multe. N-am pus test-uri multe, am dat viteza mai încet. Bă!
Bă, pune-mă pe originala! Nu, vreau să facem așa. Vreau să facem un meci așa. Și cu 6 task-uri avem. Nici Melcu nu se mișcă atât de încet. Ba cam da. Bă, hai să facem o... Asasin, e impostor. Andrei, pleacă de lângă mine. Ești impostor, pleacă. Pleacă că-mi... De ce picași impostor? What the fuck? A? Eu nu sunt impostor, mă. Cum ajunsești tu atât de repede acolo? Păi am mers până acolo, domne. Eu cred că te-ai dus cu ventul. Bye, bye. Bă! Nu, bă, dar nu sunt eu! Îmi pare rău dacă am suspecte să dai direct concluzia că eu sunt. Poți să te uiți pe video că nu sunt. Pana mea! Hai, bă! Bune! Tu ești! Lasă-mă în pace! Dacă eram eu până acum erai mort. Taci! Tu ești! Taci din gură! Dacă eram eu până acum erai mort. Taci din gură! Balcony, mă duc să-mi fac un test la balcony. Aici. Taci din gură! Uite să se audă că-mi fac test-ul. Bă, a ieșit unul din vent. A ieșit unul din vent. L-am văzut. Cine? Ăla, Lunas a ieșit din vent. Că l-am văzut eu. S-a dus Lunas, a plecat. Și când colo te pomenești că tu erai. Hai că eram dacă pe aici. Trebuia să se voteze și el singur. O, a pus Zaia să nu se vadă dacă e impostor sau nu. A pus ceva ca să nu se vadă dacă era impostor sau nu. Păi, dar vreau și eu Ce? chestia aia. Că dacă mor... Mâinile sus, tu ești. Italia? Italia! Da, băieții, Italia. Așa scrie într-una Italia, într-una Italia. Așa, I has in greenhouse. Păi, dar verde nici nu e joc. L-a votat pe galben, dar el nu mă Îl aude. votai pe galben. Ca deșteptul vot. Și el mă votă pe mine. Ca deștept. Bă, dar ăsta-i prost. Dar nu sunt eu. Eu mă duc să-mi termin test-urile. Bă, dar dacă spun eu că e ăla, dacă spun că e ăla, tu fugi. Bana mea, bă, ajutor. Sunt mort, nu mai am ce să fac. Da, e mort. Alin, sunt prins la Alin, Andrei. Bă, apropo, vezi că există greenhouse, că am eu test acolo.
Adică Casa Verde. Italy! Italia! Italy! Bine! Hai amândoi Italia. Bine, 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 bine. Bine, bă. Bine, bă, bine, bă. Afară, Bine, bă, că te bine, ajung. bă, bine, bine. Ce? L-ați eliminat fix impostorul. Bă, dar de ce zice Era și Lunas. Era și Lunas, că nu a apărut acolo la câștigători. Știu, păi dar îl omorârăm pe Luna. Da, că l-am scos, că am zis eu că l-am văzut la vent. Nu era Lunas, nu era Lunas. Era Luna și Italia. Păi nu, spuse că era eject. Păi da, a zis eject pentru că a pus, uite, confirm eject off a pus, adică să nu se vadă dacă era impostor sau nu. Și când ți-a arătat acolo, nu l-a arătat pe Lunas, când a arătat la winnerii care erau crewmate. Să plec la masă. Hai că aici se termină și acest minunat episod. Nu uitați, astăzi o să avem un live, o să-l programez. E ca și impostor, dar o să dau live și o să plec. Pa, pa. Pa!